Cum e acum? Cum e ce spune? Acum e filmul. Nu Mihai? Cum vrea să mă? Nu. Ce ai? Pe nu, Ce l-au pute? Gata? Ia vezi, bă, nu că ce l-au pute, da? De ce aveți? Eu mă joară cu viuța. Ce uite putătorul, cred. Ia vezi. De când vii la băcă în anrare, cam te pute tot să te... Te pute, mă spus. Nu ia vezi. Hai, vezi. Nu știu mie, da. E vorbe la tine, nenorocit, că am venit la tine și tu vii pe fătă să mă pută. Îmi spune că n-are nicio treabă, ea n-are nicio treabă. E fată de la 10. Și cu ăsta vreau pentru mine. Ce ai tu în capul ăla sec? Ai capul sec. Cine te-a pus-o? Când vine Flaviu? Hai, cine te-a pus-o tunzi? Uite că... Mă nervez acum, ia le... Dupeu, a avut frumos. Cum? L-a pus dupeu? Uite, ale, fac, uite ce ăla. Mâine, da, eu nu mă la tratat. Deci nu vezi? La predea, vezi, mâine. La predea. Scrie pe ea, predea. N-ai fost la predea la astăzi? N-am fost. Cum nu? Păi cu noi a fost mult. Care eu? Ăla era tău mai au gură. Eu mă dă dracu. La ce ai cu mine mâncat? Păi da, a venit cu tine să mă dai dracu. Da, a venit cu tine. Bună, că a venit cu tine să mă dai dracu. Veni buze gărbai? Băi, da, a venit să mă bag cu ei. Nu aveți. Te bine, ca mă, te știu, băi. Mie nu la mea. Dar să beau și eu ăla să-mi fac. Am uitat eu pe ea, bă, care e sună aia și pe... Păi bine, te jur de 30 de ori, mă, pleacă joc pe ea. Ce-i rău, bă? Și pe aia ai înșurat-o? Pe aia am de... Și pe ce le fac? Pe aia de dragoste și pe el în frizerie. Noroc. Veni tu la mine seara asta. Nu, așa. Și nu... Nu, te jur aia? Nu mai. Te da? Nu merge tot de ce? Cu cap. Da, sau nu zic. Hai să zic că mă nu pui. Te jur aia? Ce? Ne-am întrebat ceva, vezi aia? Uite-te. Dacă tot nu faci programul, văd că... Te fac ce vreau, mă, de viața mea. Dar ce mai am de aprins că e împăroată cu pân mare, cu mâna mea. Nu știu, vezi? Să nu bata mai să vă fac, dacă mă supere. Strângă aia, să nu bat acum. Cât durează? 2 minute. Nici 2 minute. Nu. Păi tu dai foc cu bici? Rățăna aia, mă, mașinile vede, rățăna nu-ți dau una. Rățăna tine. Ce să se facă? Păi la bulă, Păi la învăța, mă. păi la bulă, dacă ți le ia, de ce o trimiți la asta? Că mă nervează, mă. Păi și de ce o trimiți, da? N-a dus la nimeni. Eu n-am dus la nimeni. Eu m-am dus la ea. Hai să mă faci. Ia mâna, ia mâna de pe mine. Asta e eu. Da. Mă lași? Te rog să mă. Hai, Iulius. Ia te bătă. Hai, e ca un... Ce are de să faci mie? Copii? Dar tu, că mea, stai. Nu mai vă bun. Auzi, Mă, auzi, să face copii. Da.